Dragi prieteni, astăzi vă vom prezenta metoda prin care formăm noi triomărul. Vom face o trioaltoire în 3 direcții diferite, ca să nu se concureze la lumină. Vom avea prima altoire, le avem fiecare ramură notată, să nu cumva să le încurcăm. Soiul Gala, Golden delicios și avem un Granny Schmidt. Vom altui prima dată Gala. Bineînțeles, altuile în ochi dormind. Dăm eticheta jos, că noi le cunoaștem. Să facem puțin. Următorul vom altui Granny Schmidt. Gala este, pentru cei care nu știu, este un măr cu o tentă de roșu. Aici avem Granny Schmidt, un măr verde. Să avem și o cromatică frumoasă. Și în direcția opusă vom face Golden delicios, galben. Avem roșu, galben și verde. Portaltoiul are 2 ani, aici în câmp. Am lăsat să dezvolte destul de bine, să putem altui sus. Mai sunt alții care altuiesc direct pe șarpante, dar există riscul să se rupă. Și atunci noi vom avea 3 șarpante, se vede foarte bine, da? În direcții diferite. Aici avem Granny Schmidt, Gala și Golden. Toate sunt, se va forma de fapt un pom, cu tăierile le vom face tip vas. Legăm pe fiecare în parte. Foarte importantă legarea, să nu se deshidrateze. Și foarte important să și udăm înainte și după altuire destul de bine. Dacă nu avem sevă, degeaba ne chinuim să altuim, că prinderea va fi foarte slabă. La fel procedăm și la păr, trio păr sau duo, depinde de situație. Dacă nu ne permite portaltoiul, altuim doar 2 soiuri. Sunt pomi pentru hobby, pentru grădină, nu pentru cultură să facem producții. În schimb, într-o curte, credem noi că e ceva deosebit să ai un pom cu mai multe soiuri. Noi avem pom și cu 5-6 soiuri, încercăm mai multe variante. Aici deja i-am terminat, după cum vedeți. Sunt altoiți, vom veni cam peste 21 de zile să-i verificăm, să-i desfacem. Dar tăierea finală pentru a pleca în vegetație în primăvară și bineînțeles îi vom trage la ghiveci, noi nu prea vindem fără ghiveci și livrăm un ghiveci ca omul să se bucure, să vadă că el e cu frunze, prinderea fiind 100% dacă sunt la ghiveci. A venit momentul să verificăm roadele muncii noastre, să vedem dacă s-au prins ungurii. Primul se vede este super ok.
Noi am mai verificat înainte, dar vă arătăm să vedeți cum sunt. Cel de-al doilea, la fel de bun. Putem verifica puțin cu cuțitul. Se vede verde. Da? Și cel de-al treilea. Este aici. Uitați, în afară de faptul că se vede foarte bine. Da? Putem da puțin cuțitul și se vede sub scoarță cât de bine e. Da? Aici avem trio păr și rândul de lângă am făcut trio măr. Avem Gala, Starkinson și Red, Golden Delicious aici. Ia să vedem. Cei de lângă sunt ok, dar am lăsat acesta să vi-l arătăm. Arată foarte bine, se vede mugurele, la fel se poate verifica, se vede că e verde. Aici nu are rost, a calusat destul de bine, e verde. Sunt 3 muguri, după cum ați văzut la alturile, pe 3 direcții diferite. Să avem șarpantele să nu se concureze una pe alta. De aici îi scoatem, nu îi lăsăm în pepinieră și îi tragem la ghiveci. Pentru a-i livra la ghiveci, pentru că costurile unui trio sunt destul de mari și atunci omul să fie sigur că se prinde, îl livrăm la ghiveci. Plante la ghiveci au prindere 100%. Vom livra imediat ce pleacă în vegetație. Am ajuns la etapa în care îi tragem la ghiveci. Avem amestecul aici de mocilă, balegă de vacă proaspătă de o zi, pământ galben și apă. A fost fasonat, l-am mocirlit. Acum pun cu tutor pământ în ghiveci. Noi avem aceste ghivece de folie pentru că se plantează foarte ușor. Se taie partea de jos, fundul ghiveciului și se plantează fără riscuri. Punem pomul. Nu există o regulă la ce înălțime să-l plantăm pentru că noi nu avem altoiul decât aici sus. Și așa că îl punem jumate ghiveciul cu pământ, îl amestecăm. Amestecul de pământ îl vom pune într-un clip viitor, cât de curând. Același amestec puteți să-l folosiți la flori, la legume, dacă faceți legume la ghiveci pentru cei care fac pe balcoane. Și acum avem nevoie de ajutorul lui Cezar să pună apă, că fără apă, după ce plantăm, n-am făcut nimic. Bun. Până Cezar udă, eu iau o foarfecă să-l tai deasupra de... Ajunge Cezar. Și îl tăiem deasupra de ultimul altoi. Dacă e nevoie, punem un tutore, dar deocamdată nu cred că e nevoie. Așteptăm primăvara să vedem dacă va fi trio sau două în funcție de cum pleacă în vegetație mugurii altoiți. După 3 ani de așteptare avem un trio măr. Se vede după scoarță, da? Că sunt 3 soiuri diferite. Avem de la Golden Delicious, Gala Premium Selection și Granny Smith. Este o cromatică de culori. Mai mult de atâta, altoirea s-a făcut pe un portaltoi în direcții diferite, să nu se concureze. La un moment dat vom avea șarpante diferite, nu se concurează pentru lumină, nu avem probleme. Aici avem un păr trio altoit,
Carpica, Chefir și Lucas se și coc în perioade diferite, arată destul de bine, plantele sunt viguroase, de 3 ani deja țin balotul de pământ, plantarea e foarte simplă, livrarea, după cum vedeți, se face foarte simplu, dețe de protecție de bambus vor veni și legate, plantele au fost puțin flexate pentru că ramurile permit flexarea, oricum trebuie străiate pentru ramificare în primăvară. Ia uite așa. Dacă v-au fost utile informațiile din acest clip și vreți să fiți notificat de fiecare dată când punem un clip nou, vă abonați și apăsați clopoțelul pentru notificări. Bineînțeles, ne-ar fi de mare ajutor un like și o distribuire